Clasificarea spitalelor va avea un rol esențial în elaborarea propunerilor de finanțare suplimentare pe nivele de competență și performanță și pentru planificarea achizițiilor de aparatură medicală. Spitalul județean Vaslui se va clasifica cu mari eforturi în categoria 3, ceea ce este vulnerabil la Spitalul județean Vaslui este linia de gardă de la radiologie, care nu există deocamdată, dar pe care sperăm să o realizăm în următoarele 6 luni prin atragerea unor medici radiologi care să facă gărzi la spitalul nostru. O altă vulnerabilitate o reprezintă secția de nefrologie sau specialitatea de nefrologie, care nu este acoperită, și linia de gardă de la psihiatrie, pentru care noi am făcut demersul la Ministerul Sănătății, însă ni s-a răspuns după 1 iunie, după ce vom avea bugetul. Pe o scară valorică de la 1 la 5, vasluienii ar acorda note mari Spitalului Județean. Aceștia țin cel mai mult cont de profesionalismul medicilor. Cred că nota 4. Da, e o notă mare, după cum am auzit, cum sunt medicii. Cred că ar fi pe la 3, cred că ar fi. Cred că ar fi, da. Sunt niște oameni deosebiți, se năcăjesc și se luptă cu nevoile oamenilor. Cu toată stima și respectul. Eu dau nota 10, nu nota 5 pentru spitalul din Vaslui. După mine 4. Eu am fost internat acolo un an în urmă și mereu o reușit operația. Au avut o operație foarte grea. Spitalul Municipal din Huș și Spitalul Elena Beldiman din Bârlad se vor încadra cel mai probabil în categoria a 4-a de competență.